Am venit după concursul de la Turda și suntem foarte, foarte fericiți. Acești doi copii muncitori și talentați și ambițioși de toate felurile au reușit să ia locul întâi la precompetițional 2 dansuri. La 3 dansuri puțin s-a schimbat datele problemei, pentru că oarecum s-au relaxat ai mei, dar oricum sunt foarte, foarte mândru de ei. Ideea este că vreau să îi întreb cum s-au simțit la acest concurs de la Turda. Ia zi-mi, te rog. Foarte bine. Te simți mândru de tine că ai la cupa sus acolo? Da. Da, Ariana, de cât timp ai așteptat? Foarte mult timp. Ți-ai dorit? Cu aia. Cum? Am așteptat cupa foarte mult timp. Și sincer bine ai făcut că ai așteptat-o, că e așa mare cupa de la Turda. Felicitări organizatorilor, care e foarte, foarte șmecheră cupa. Hai dansați un cha-cha, să arătăm oamenilor de ce ați la locul întâi, bine? Hai, Vlad și Ariana.